Da startul primului concurs XCO urban nocturn Red Bull Mountain Bike. Așadar, un concurs dificil, pentru că a fost desfășurat pe timp de noapte. Trebuie să anticipezi virajele, chiar dacă le cunoști, e mai dificil. Prima oară când concurez noaptea și nu am avut experiență, dar am avut o lanternă foarte mare și am mers fără probleme. Un traseu, chiar dacă este în București, solicitant, mai ales într-un zi de concurs. Traseul solicitant, din de vedere fizic, fără coborâri, tot timpul trebuie să mergi maxim și coborurile fiind scurte, nu prea ai unde să te odihnești, deci nu ai unde să-ți revii, tot timpul să fii la maxim cu accelerația, să spunem. Care a fost strategia pentru cursă? Să merg tare de la început până la sfârșit și să câștig. Câștigătorul Leonardo de Marius Petrache, aplauze! A fost ok, așa cum o așteptam. Am câștigat. Sincer, mi-a plăcut foarte mult publicul. Nu cred că am mai fost la un concurs în România. Nu să fie un asemenea public, mai ales în zona de finish, și asta e un pozitiv. M-am simțit foarte bine, a ieșit un concurs foarte bine organizat, cu o atmosferă incredibilă.